Îndrăsnește, de Ion Pribeagu. Sami, funcționar de bancă și cu creștere aleasă, a fost invitat la Nathan și nevastă sa la masă. Tânăr, cu o înfățișare ce te bagă în răcori, n-a venit cu mâna goală, ci cu un buchet de flori. Doamna, foarte încântată, după un an de măritiș, a servit coniac, salată și apoi gefilte fish. Sami a mâncat cu poftă și cu un sentiment firesc a întrebat-o pe Șoșana: Doamnă, pot să îndrăznesc? Vai de mine, domnul Sami, zise ea înviorată, ca la dumneata acasă. Și i-a dat încă o bucată. A urmat fripturi, chighel, vin de la Ierusalim și într-o caldă atmosferă au ciocnit cu toți: Iehaim! Cum petrecerea se întinse, Nathan l-a rugat apoi: Ce să te mai duci acasă? E departe, dorm la noi. Tocmai când erau mai veseli, a venit un amploiat și pe Nathan de urgență la direcție l-a chemat. Nu-i nimic, mă întorc îndată, maximum o oră, două. Voi mai stați, fiindcă în casă nici nu ninge, nici nu plouă. Și-a plecat și vremea trece când nici n-ai băgat de seamă, îmbrăcând întreg orașul într-o magică năframă. După ce au vorbit de toate, într-o ambianță dulce, i s-a năzărit Șoșanei că ar fi timpul să se culce. I-a făcut în grabă patul pe sapaua de atlas, a făcut lampa mai mică și sub glasband s-a retras. Prin lumina roz discretă care dincolo apare, Sami vede o siluetă scumpă și tulburătoare. A început să se dezbrace, a pus rochia deoparte. Ce frumoasă indisuri, numai glasbandul-i desparte. Când alături cu o femeie și bărbasul e plecat, fără vrere strec prin minte numai gânduri de păcat. Și-a mai scos și cămășuța, rămânând ca o statuie, ca podoperă celebră, cum în lume alta nu e. Părul despletit pe umeri, sânica ai sultamitei, chiar de-ai fi mai sfânt ca papa, nu poți rezista ispitei. Sami, năucit de farmec și cu un sentiment firesc, a întrebat discret prin glasband: Doamnă, pot să îndrăznesc? Vai de mine, domnul Sami, a răspuns ea ștrengărește, ca la dumneata acasă, îndrăznește! Și deodată domnul Sami din sapa s-a smuls furiș și și-a luat încă o bucată din bufet, gefilte fish.